Florin Roman, vicepreședintele Consiliului Județean Alba și purtătorul de cuvânt al Partidului Național Liberal, s-a lansat vineri într-un atac fără precedent la adresa aliatului dumnealui din USR, președintele PSD Alba, deputatul Ioan Dârzu. Roman l-a numit mincinos și a concluzionat: Dârzu nu trebuie luat în seamă. Eu vă rog foarte, foarte serios să nu băgați în seamă pe domnul Dârzu și chiar vă rog să-l ignorați, pentru că dânsul nu-și poate depăși statutul de la care a ajuns de președinte de partid. Și o să vă și argumentez de ce. Atâta timp când vii și spui că tu ai înființat ADR Centru, când ADR Centru s-a înființat în 1998, când PSD-ul era în opoziție, mi-e greu să cred că un asemenea om trebuie luat în serios. Când spui că POZ-ul s-a înființat de către PSD și știm cu toții că s-a înființat odată cu intrarea României în Uniunea Europeană la 1 ianuarie 2007, când PSD-ul era în opoziție și nu putea emite acte normative sau hotărâri de guvern, e greu să cred că un asemenea om trebuie luat în serios. Dânsul e într-o confuzie totală. Eu sper că 4 ani de zile cât va sta sau 3 ani cât va mai sta în Parlamentul României, să-și revină, pentru că avem nevoie de oameni serioși și nu de politicieni care fac declarații incredibile. Nu pot colabora cu un om neserios care seara zice una și dimineața când se trezește spune alta. Nu pot colabora cu un om care nu pricepe administrația. Și îmi pare foarte rău să spun, omul ăsta când mai vorbește și când face declarații despre administrație, cu toată sinceritatea și fără răutate, spun să pună burta pe carte. Voi rămâne un partener fidel, egal, pentru primarii PSD și PNL, nu discut cu un mincinos ca Dârzu. Spun domnului Jivean că atunci când există un contract făcut POS, acesta trebuie denunțat civil și penal. Iar cei care au votat pentru continuarea unui contract făcut POS se fac vinovați, așa cum va stabili probabil justiția la un moment dat pentru toți, de păgubirea bugetului local, și cei care au votat treaba asta vor trebui să dea socoteală la un moment dat. Dar nu poți să spui că unul e hoț și că nu-l bag în pușcărie, numai că știu că ăia care l-au prins purând prima dată au zis: lasă-mă că-i băiat bun. Votul domnilor Jivean și Crișan au rupt USL-ul în Consiliul Municipal. Că din punctul meu de vedere, în Consiliul Municipal nu mai există niciun fel de USL. Există un trinom format din PDL, 0 TV și 2 consilieri PSD.